touch mine. Salutare lume, eu sunt Marcel Gaming România și bine v-am găsit pe canalul nostru oficial MCE Vlogs. Da. El e prietenul meu, cel mai bun. Astăzi ne-am gândit să sărbătorim de când suntem împreună. Adică, stai, nu suntem împreună, adică cei mai buni prieteni. Să nu se înțeleagă altceva. Deci, știi când? Din septembrie. Suntem pe canalul acesta din noiembrie și deja am reușit să strângem 15 abonați. Și este un început. Cu ocazia acestei zile ne-am gândit să scoatem o poză cu mine și cu el și să punem în ramă așa frumos. și O să apară aici poza. da, Nu știu, în partea stângă sau dreapta, nu știu. păi o să o facem, o să o scoatem acum. Da, sau la sfârșitul videoclipului. Da, la sfârșitul videoclipului mai bine o să o punem poza. Bă, la câte țigări au băgat ăștia, cred că plămânii. Doamne ferește, bă, deci este un miros de nedescris. Hai. Dacă trece prin mine mirosul Hai zice... să mergem. Nu, la Fătuian, cum zis. Trecem mai repede pe lângă el. Bună, o să trecem mai repede, hai. Să rămână. Deci... Nu uitați, dacă vă place seria pe care o faceți, nu uitați să vă abonați la canalul nostru oficial MCE Vlogs. Ladies Games. Și la Marcel Gaming România am făcut 49 de abonați. Este Eu am făcut 2. Dacă o să facem și promovări în episodul următor și pe gratis facem intro-uri, decât să ajungem la anumit. Bun, am ajuns unde trebuie să scoatem pozele, o să punem pauză și ne vedem Peste 2 minute. Da. Hai, salut, am revenit de la Fătuiancu. Arată și poza. Avem poza, uitați-o aici în plic. Deci, practic... Stai, uite, fă așa. Asta este poza. O să apară și la sfârșitul videoului. Da, o să cumpărăm și o ramă și o să o punem. Da, și sper că vă place acest video, dați un mare like. Acest vlog. Dați un mare like și noi o să ne vedem la chinezi. Punem pauză! Am revenit, l-am găsit în Mercantis. Am intrat în Mercantis să găsim o ramă și nu am găsit. Cartoane, și tot. Acum o să mergem în chinez să vedem dacă găsim acolo ceva. Și stora mea o să găsim. Acolo găsești orice. Da. Ne vedem acolo. Punem pauză pentru că, ne scuzați că punem așa des pauză pentru că să nu dureze mult, adică să nu vă plictisiți. De aici până la chinez durează ceva să ajungem. Da, jumătate de oră, da. Pa! Și am revenit, am găsit mai ieftin și mai frumoasă rama și cu fotografia. Și sper să vă placă, nu știu, dați un mare like pentru această poză cu ramă. Este foarte super, omega, impresionant. Și o să apară și la sfârșit cu tot cu ramă, poză frumos ca să o vizualizați, să vedeți dacă vă place. Da. Și pentru această ramă dați un mare like. Și să vă abonați pe canalul nostru oficial. Dați un like la pagina de Facebook în caz că ați uitat și abonați-vă la noi în caz că n-ați făcut-o. Deci acum ne ducem să luăm niște gogoșele. Și după aia o să încheiem și noi vlogul aici și că deja am rândit cam mult și da. Asta a fost cu ziua de azi. O să punem pauză și o să revenim cu gogoșile în față. Salut! Am revenit. Ne-am luat gogoși. Era să vă arăt rama din greșeală. Că am așteptat 20 de minute pentru 2 gogoși. Da, deoarece se terminaseră fix când am ajuns noi și a trebuit să stăm îngurați până scot, până nu știu ce. Hai să stăm undeva și să le mâncăm? O să... Nu, mai bine încheiem video aici, că deja l-am lungit cam mult. Cât? Da. Eu am fost Marcel Gaming România. Eu am fost Edis Games. Și voi ați fost pe canalul MCE Vlogs. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un comentariu dacă vă place și pa! Ne vedem data viitoare! Touch mine.